Și Brandan în fața apărării. Târnăcop în dreapta, Nuno Rocea și Bancu în stânga, care iată revine după o accidentare. Curerea îl înlocuiește. Poate spune că are un nou echip mediaș. Cu Ceahlăul Piatra Neamț a fost. Mingea ajunge la Brandan. Fac pressing oaspeții. Aca în stânga pentru Vătă. Goropsov cu o pasă lungă pentru Mircea Accente. Arestat de titularizare în fața spaniolului Javier Velayos, fostul jucător de la CFR. A început titlul. Acesta este Aca. Înapoi pentru golkeeperul oltenilor, cel care a câștigat cupa și supercupa cu echipa din Ștefan cel Mare. Vătăjelul de la margine. Feusi a luat fața lui Târnăcop. O singură victorie, 1-0 cu Oțelul Galați, după un gol super marcat de brazilianul. Trebuie să fie și Șepși atent, a încasat 3 cartonașe galbene în acest sezon. A evoluat în toate partidele și a bifat toate minutele în acest start de sezon. Iată Laszlo Șepși, cei drept nici nu prea are concurent pe banda stângă. Nuno Rocea a încercat o pasă pentru Curele, atent Marius Constantin, Usman Îndoie. A pierdut câteva baloane Usman Îndoie în acest start de meci. Am intrat în minutul 2 rezultate de egalitate pe terenul lui Dinamo 1-1 și la Iași 2-2. Și singura. Frăsinescu pentru Aca. În bănie de Craiova cu 1-0. Să nu uităm, ASEA Târgu Mureș a fost condusă și 11 în meciul cu ASEA Târgu Mureș, însă iată revedea și faza la care Radu Petrescu a dat fault după intrarea neregulată. Propriu derbiul Ardealului, CFR Universitatea Craiova, în direct și în exclusivitate pe Luc TV, mâine seară de la ora 20. Coli de fotbal Gică Popescu a bifat o selecție și naționala de tineret. Ioan Hora, vine din nou Vătăjelul. Ioan Hora a nevoit să se întoarcă. O pasă pentru Iano Sechei. Va fi demarcat pe Iano Sechei. Feusi centrează în careu, respinge de acolo Aca. Băluță, întoarce Curelea și Nuno Rocea au repus mingea în joc. O vreme superbă în Craiova, o vreme de duelul aerian în fața lui Nuno Rocea. Gabi Mureșan pentru Accente. Iese din defensivă. Gabi Mureșan a marcat un super gol în acest sezon, dacă vă mai aduceți aminte de rezultatul de egalitate scos de Olteni în deplasare contra celor de la Dinamo. În acel meci ASEA Târgu Mureș. Șepși și recuperează balonul. În centru pentru Usman Îndoie. Senegalezul trage în blocaj. Va intra Amauri, un jucător de atac. Să-l vedem dacă Amauri va intra în locul lui Accente sau Falub va forța și va scoate un jucător de profil defensiv. E posibil ca și continuare oltenii sunt la conducere pe tabelă 1-0 după golul marcat de Pablo Radu Petrescu până la cearul Nuno Rocea, atent Bejan. Iano Sechei pentru Gabi Mureșan, mai departe Mircea Accente cu o preluare. Accente pe spate, Aca respinge cu cap într-un stagiu de pregătire pe care tricolorii l-au efectuat în Elveția. Am văzut și raportul șuturilor spre poartă, 7-4. Amauri acum a Târgu Mureș. Aruncă de la margine oaspeții, respinge Târnăcop, cu capul. O pasă bună a lui Târnăcop. L-a văzut liber pe Olteni. Își încurajează suporterii din tribune. Recuperează Sepsi. Mircea Accente. În spate.
Accente nu îi reușește preluarea și va fi out de poartă. Mediaș cu Ceahlăul, Piatra Neamț a fost. Puțin mai contează acest lucru pentru Craiova. Punctele sunt importante. Gabi Mureșan pe spate, Marius Constantin poate spune că are un nou echipaj. 1-0. Olteni obține a treia victorie în acest sezon. Titlu pe LUC TV, Steaua Astra.